De ce spuneam că apreciez timpul de reflexie? Dacă dăm înapoi în 2009, eu eram unul din cei care criticam adoptarea celor patru coduri fundamentale pentru un stat de drept. Dar nu pentru momentul 2009 sau 2010, fundamentale pentru evoluția societății românești. Patru coduri fundamentale care penalul, procedura penală, afectează profund în aplicarea lor drepturile fundamentale adoptate prin angajarea răspunderii guvernului. A început și știm bine cu toții, după amiază, într-o zi de miercuri s-au depus, joi, vineri s-au promulgat legile. Cine să le dezbată amendamentele aduse? Cine să citească legea, să evoce viciile de neconstituționalitate la un volum așa de mare de lucrări, de legi, la o problematică atât de complexă, încât acolo trebuie căutată cauza, acolo a fost profunda greșeală a acceptării, angajării, răspunderii guvernului pe cei patru piloni ai sistemului legislativ din România, care, iată, se dovedește, au influențat negativ evoluția societății pe de-o parte, au afectat profund drepturile și libertățile oamenilor pe de altă parte.